Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soare, ascendent și lună în balanță. În primul rând, la mulți ani, să aveți parte de tot ceea ce vă doriți. În al doilea rând, să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, atât din punct de vedere astrologic, cât și din punctul de vedere mistic al cărților de oracol și de tarot, pentru că se anunță o lună intensă pentru toată lumea. Începem așadar cu tranzitul planetei Mercur prin balanță, pe data de 4 octombrie, prin casa voastră întâi. Strălucești ca o stea. Asta înseamnă Mercur în balanță în casa întâi. Casa întâi vorbește despre eul autentic, despre voi, despre mine în raport cu ceilalți. Ceilalți acum te văd. Ai oportunitatea să iei acea decizie importantă și majoră din viața ta, pentru că vei fi foarte susținut să o faci. Pentru că în perioada de retrogradare Mercur a lucrat la conștientizare, a lucrat la toate punctele de vedere posibile și disponibile pentru ca voi să luați decizia cea mai bună, cea mai potrivită pentru voi în acest moment. Veți avea interacțiune și comunicare cu foarte mulți oameni care vă vor reflecta îndeaproape absolut toate punctele cheie pentru ca voi să reușiți de acum înainte. Această casă este foarte importantă pentru că aveți nodul sud aici, care vorbește despre karmă, despre experiența voastră anterioară, despre modalitatea în care făceați lucruri, care poate fi acum corectată prin aceste tranzite actuale, tocmai pentru ca voi să reușiți, tocmai pentru ca voi să nu repetați o istorie dureroasă, tocmai pentru ca voi să vă schimbați viața în bine. Cu pași repezi, pe 8 octombrie, Venus, planeta iubirii și a banilor, intră în semnul Fecioarei în casa voastră a 12. Aceasta este casa inconștientului colectiv, este casa unde avem trauma de generație, unde preluăm karma intrauterin din pântecul mamei și unde știm lucrurile cu adevărat doar noi. Fecioara este un semn foarte, foarte metodic și organizat. Foarte practic este cuvântul potrivit. Iar Venus, planeta iubirii și a banilor, a stimei de sine, este o energie care atrage, o energie foarte magnetică. Veți avea acum oportunitatea să lucrați la toate acele sentimente provocate de persoane din trecutul vostru, care au legătură cu vină, rușine, resentimente, regrete. Toate acestea acum vor fi puse pe tavă în fața voastră pentru ca voi să le luați unul câte unul și să le vindecați. Într-o manieră foarte practică. Am nevoie de trăirea asta, da orba. Am nevoie de amintirea asta, da orba. Am nevoie să mai rămân cu gândul la ceva anume sau trec peste și îmi văd de viața mea, pentru că să trăiesc în trecut nu mă ajută. Este o energie foarte practică, este o energie care va duce vindecare de la rădăcină și până în înaltul cerului. Pe 10 octombrie, Pluto, planeta transformării, a morții și a renașterii, își reia mersul direct în Capricorn, în casa voastră a patra, în casa proprietăților, în casa imobiliarelor, în casa trecutului, a familiei, a părinților și în spațiul vostru locativ din momentul prezent. Transformare generală. Și începem, după cum urmează. În primul rând, spațiul locativ. Vă veți gândi foarte serios dacă locuiți în zona potrivită, în casa potrivită, în orașul potrivit, în țara potrivită. Pentru alții dintre voi aici poate însemna o decizie finală despre locuința voastră sau despre ce înseamnă acasă pentru voi. Primiți o veste de la autorități, primiți o veste de la o instituție mare, primiți o notificare, primiți o decizie finală într-o direcție anume. Pentru alții dintre voi veți analiza foarte amănunțit ce înseamnă familie pentru voi. S-ar putea să ajungeți la concluzia că ce ați avut anterior sau că ce aveți acum este foarte tradițional, că este un concept cu care voi nu vă împăcați foarte bine sau nu vă recăziți foarte mult și foarte profund mai nou în ideea de relație așa cum ne-a fost ea transmisă anterior de către generațiile precedente. Ce înseamnă familie pentru mine? Ce înseamnă acasă pentru mine? Toate aceste lucruri vor veni aici sub lupă. Puterea. Unde v-ați dat voi puterea? Cine a dominat această arie importantă din viața voastră? Cum v-ați predat voi controlul asupra vieții și cui?
Din nou, toate aceste lucruri aici, pentru că avem implicate numerele binare 10 vor ieși la suprafață pentru a putea fi rescrise. Alții dintre voi cu Pluto aici puteți avea parte de achiziții imobiliare, de planuri de afaceri, de extindere, de achiziții de noi imobile care să vă aducă venituri în plus în viitor. Iar pentru alții dintre voi, o purificare profundă în ceea ce privește rădăcina, trecutul, părinții și iertarea este necesară. Să faceți pace odată și pentru totdeauna, complet și profund cu trecutul vostru. Mergem mai departe și ne întâlnim cu energia puternică a planetei Marte pe data de 12/10, care intră în semnul Scorpionului în casa a doua, casa banilor. Pentru voi axa 2-8, axa fizică, metafizică, axa banilor, axa finanțelor va fi activată în această lună. Marte în Scorpion este o energie puternică. Marte în Scorpion este o energie aproape obsesivă, în sensul că este cu ochii pe rezultat și face absolut tot ceea ce este necesar, nu se oprește până când nu obține rezultatul dorit. Este forță și vitalitate. S-ar putea aici să resimțiți ușoare tensiuni la nivel de plan financiar, pentru că, așa știe Marte să vă arate, drumul pe care trebuie să mergeți, nu la fel de blând cum ar face o planeta Venus, pentru că ea este aici stăpână de drept, dar într-o formă mai directă, mai determinată și mai orientată către rezultat, astfel încât voi să nu vă puteți opune. Se pot încheia aici lucruri care au legătură cu banii, lucruri care până acum erau practic imposibile. O nouă reformă financiară este disponibilă pentru voi aici. Cum faci banii și cum poți să faci mai mulți de acum înainte. Vorbim despre o energie care are o precizie indiscutabilă. Veți vedea foarte multe schimbări în această zonă sau pregătiți-vă să primiți aceste schimbări în viața voastră pentru că vă vor fi foarte benefice. Asocieri cu oameni puternici. Puterea de a spune ce vă doriți. Dacă vă doriți creștere, promovare, bani în plus la salariu sau să faceți vreo afacere, să studiați ceva nou aici, acesta este momentul zero din care totul începe. Mergem mai departe și pe 14 octombrie avem parte de evenimentul de lună nouă din balanță sau eclipsa de soare din casa 1, prima dintre cele două eclipse din această lună. Ești soarele tuturor. Ești văzut ca un soare, tu în acest moment contezi atât la nivel individual cât și la nivel de umanitate. Pentru unii dintre voi vă veți regăsi influenceri, formatori de opinie într-o direcție anume. Alții dintre voi veți remarca un impact major pe care îl aveți asupra celorlalți sau în viețile celorlalți, fără ca voi să depuneți niciun pic de efort în această direcție. Este o resetare pentru voi la nivel individual, atât la nivel de înfățișare, cât și la nivel de mentalitate, cât și la nivel de gânduri rămase suspendate undeva în trecut, care vă încurcă la nivel mental să progresați în viața aceasta. Toate gândurile voastre care vă sabotează, acum vor ieși în lumină pentru a fi încheiate, finalizate și lăsate să plece. Foarte mulți oameni vor vedea în voi un exemplu de urmat. Așadar, mult succes și mult discernământ. O lună nouă vorbește despre intenții noi. Ce vreți voi să faceți de acum înainte? Și această energie spune, asta este decizia mea, am ascultat toate punctele de vedere, așa voi face de acum înainte, punct. Pe măsură ce avansăm în luna octombrie, avem pe 22 intrarea planetei Mercur în Scorpion în casa a doua și la o zi după Soarele intră în Scorpion în casa a doua. Avem Marte în casa a doua, Mercur în casa a doua și Soare în casa a doua în Scorpion. Știți mărirea aceea de salariu pe care o așteptați de foarte mult timp? Este momentul să articulați cu subiect și predicat și să cereți. Știți acea dorință interioară de a face ceva, simt că am un sens în viață, simt că trebuie să fac ceva măreț. Acesta este momentul să treceți la acțiune, să vă îmbrăcați frumos dimineața, să ieșiți din casă, pentru că sunteți precum Superman și femeia fantastică și nimeni nu vă stă în cale. Aici vorbim despre proprietăți, aici vorbim despre afaceri, aici vorbim despre posibilitatea de a deveni din angajat antreprenor. Aici vorbim despre o forță colosală de a schimba lucrurile care nu funcționează în viața voastră la nivel de plan financiar. Și toate acestea se vor reflecta când vom avea parte de luna plină
din Taur, din casa voastră a 8-a, care este deopotrivă și eclipsă parțială de lună, fix în opoziție cu această energie din Scorpion din casa a 2-a. Iar luna plină spune stop joc. De astăzi înainte lucrurile se vor întâmpla în acest fel și de astăzi înainte mă voi simți în siguranță. Devin antreprenor, devin propriul meu stăpân sau îmi schimb serviciu pentru că am puterea să controlez acest lucru important în viața mea. Nu sunt controlat eu de societate, ci eu mi controlez singur viața, eu mi-o creez. O lună plină spune să îndepărtez din viața mea ce anume? Tot ce are legătură cu casa a 8-a. După cum urmează: banii celuilalt, taxe și impozite, asigurări, pensie alimentară, putere, transformare, renaștere, sexualitate, intimitate, psihologie, curaj. Iar Taurul este un semn care vorbește despre confort, iubire, bani, am face provizii. Acesta este un moment în care să dați drumul la abundență, să scoateți dopul de la țeava abundenței care v-a fost blocată prin gândul vostru. Da, la eclipsa de soare vă vine o infuzie de idei pe care acum trebuie să o puneți în practică sau este indicat să o puneți în practică. Tot aici s-ar putea să schimbați niște contracte, să încheiați noi colaborări care să vă susțină la nivel de prosperitate și la nivel de plan financiar foarte mult și pe termen foarte îndelungat de acum încolo. Să vedem așadar ce ne spune și energia cărților oracol. Este o lună foarte importantă pentru voi, pentru că voi veți decide cum se vor arunca acum zarurile, pentru că din mâna voastră se va produce schimbarea. Pentru balanță octombrie avem călătoria care începe și avem numărul 1 și numărul 6. O nouă călătorie pentru că am o nouă viziune. Casa a 6-a, despre drumurile mele de zi cu zi. Avem planeta Mercur și Uranus, sclipirea de geniu. Este aici pentru voi, acea idee pe care o așteptați. Poate implica ceva legat de industria alimentară, poate implica ceva legat de imobiliare, poate implica ceva legat de farmacie, pentru că vorbim despre casa a 6-a a Fecioarei. Poate implica o schimbare radicală de destin, o surpriză, ceva neașteptat să se întâmple pentru voi aici, care să vă pună pe calea potrivită, pe sensul vieții voastre. Ceva ce s-a întâmplat înainte și s-a încheiat în viața voastră v-a deschis calea către abundență, către fericire. Aici este curcubeul. Însă voi încă nu vedeți aceste lucruri și în această lună este ocazia potrivită să deschideți ochii mari și să vedeți cum planeta Mercur în balanță vă arată drumul. Eclipsa parțială de lună sau luna plină din Taur vă arată și ea drumul. În Taur avem planeta Jupiter și Uranus retrograd acum în casa voastră a 8-a. Contracte, lucruri, idei noi care pot apărea acolo, sclipire de geniu. Sclipire de geniu. Ceva formidabil este la ușa voastră. Trebuie doar să deschideți ușa. O nouă călătorie, un nou drum. Avem numărul 28, axa 2-8 și înțelepciunea și avem planeta Jupiter și Mercur din nou. Exact cum am spus, Jupiter este în casa 8-a, Mercur va fi în balanță în casa 1, după ce a fost în perioada de retrogradare în casa 12-a și v-a dat așa un fel de acces să vedeți înaintea tuturor niște lucruri. Vedeți, aici sunt niște trompete care spun trezește-te la viață, ai în mână asul de bâte. Poți face magie, poți schimba lucrurile, ai înțelepciunea. Numărul 28 poate înseamnă ceva pentru voi sau casa a doua, unde veți avea planetele în Scorpion, Marte, Soarele și Mercur, casa a 8-a, unde veți avea Jupiter retrograd, Uranus retrograd, dar și luna plină sau eclipsa parțială de lună. Înțelepciune. Aveți acces la absolut tot ceea ce vă trebuie în viața aceasta să reușiți. Și nu așa oricum, ci grandios. Și avem numărul 14, bucurie. Foarte interesant. Planeta Pluto și planeta Mercur. Pe 10/10, când Pluto își rea mersul direct în casa voastră a 4-a, ceva legat de trecutul vostru se încheie odată și pentru totdeauna.
Aveți o conștientizare puternică și vă veți elibera în legătură cu relațiile voastre, în legătură cu familia voastră, în legătură cu traumele voastre anterioare, în legătură cu ideea de familie sau cu ceva ce are legătură cu casa voastră. Iar luna nouă, eclipsa de soare din 14, va aduce bucurie. O mare reușită. Evident, pentru toate aceste lucruri trebuie să facem și noi câte ceva. Nu se întâmplă ele însele de la sine. Avem planeta Saturn, o închidere de karmă. Planeta Saturn se află în semnul Peștilor, în casa voastră a 6. Drumurile pe care le fac zi de zi, sacrificiul meu, unde mă sacrific? Mă sacrific pentru ceilalți. De ce mă sacrific pentru ceilalți și uit de mine? Casa sănătății, a echilibrului, a mentorilor. Veți putea cunoaște pe cineva cu foarte mult flair, cu foarte multă instruire profesională, cu foarte multă intuiție, pentru că în casa a doua vorbim despre a ne urma cu energia din Scorpion, intuiția. Să vă axați foarte mult pe intuiția voastră. Marte în Scorpion asta spune în această lună, pentru că nu vă va da greș. Se încheie o karmă și de generație, dar și personală aici. Și am mișcat din greșeală camera, ceea ce înseamnă că ceva, o ușoară tensiune, un eveniment care pare că vă zguduie în primă fază, este de fapt catalistul schimbării mult așteptate pentru voi. Familia, numărul 21. Numărul 21 are pe de-o parte în umbră controlul, m-a controlat ideea sau conceptul de familie până acum în viața mea, dar după convingerea mea proprie anterioară. Și 21 mai înseamnă și vitejie, dar de acum am înțeles ce am de făcut, ce înseamnă conceptul de familie pentru mine și alături de cine pot fi într-o familie. Este o lună cu foarte multă acțiune, să știți, pentru voi. Foarte multă. Să vedem. La nivel de relații, plan material și emoțional. Balanță octombrie. Asul de monede, regina de monede, 2 de bâte. Pentru cei care sunteți singuri, aveți oportunitatea să vă cunoașteți jumătatea. Să cunoașteți un om care este iubitor, care este grijuliu, care este empatic și care poate să facă față unei vieți de familie într-o formă și într-o manieră care nu-i creează disconfort. Spre exemplu, dacă sunteți doamne, puteți întâlni un om foarte grijuliu și muncitor, care este capabil să și gătească, dar să facă și curățenie în casă, fără să îi se pară nepotrivit, ci din contră. Veți avea o decizie de luat. În urma acestei decizii, voi aveți acum ocazia să intrați într-o relație cu cineva care este și o relație de lungă durată, dar care se lasă și cu cerere în căsătorie ulterior, dacă ajungeți la concluzia reciproc că vă asemănați foarte mult. Și cărțile spun că vă asemănați. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, aici energia feminină din cuplu va avea o revelație și o realizare majoră, pentru că energia masculină are o provocare din care nu știe cum să iasă. Dacă sunteți bărbați și sunteți singuri, atunci puteți să vă întâlniți perechea potrivită, da? O doamnă alături de care să aveți încredere și să fie exact ceea ce aveți voi nevoie pentru a răsufla ușurați, pentru a respira ușurați în cazul în care stăteați pe gânduri. Revin la cei care sunteți deja într-o relație. Aici sunteți în fața unor decizii foarte importante care privesc familia voastră, încheierea unor cicluri karmice, achitarea unor datorii. Energia din casa 8 spune detoxifiere, achitare de credite, eu și familia mea. Rezolvăm niște chestiuni financiare, facem niște asigurări, un plan de afaceri foarte bun dacă suntem antreprenori. Un buget al familiei foarte bine stabilit. Ne eliberăm de o povară financiară. Iar pentru cei care sunteți în separare, aici s-ar putea să descoperiți că persoana la care vă gândiți voi va trece la un alt nivel cu altcineva, cu persoana cu care este în acest moment.
Iar pentru alții dintre voi s-ar putea ca persoana aceasta să vă caute pentru că a conștientizat, a realizat între timp că voi sunteți cei alături de care ei au un drum în viață. Dar aici între voi doi există niște blocaje, fie de natură financiară, fie la nivel de acțiune și de hotărâre. Această persoană este indecisă, așa e felul. Ce înseamnă 2 de bâte? Cavalerul de spade, viteză. Poate fi o conversație neașteptată, o acțiune care se va întâmpla foarte repede sau este momentul să nu mai stați pe gânduri, ci să acționați. Este o energie impulsivă, dar după cum vă spuneam, veți avea parte de Marte în Scorpion, care vă va împinge așa cumva foarte metodic, dar și foarte intuitiv către lucrurile potrivite vouă. Deci absolut toată lumea aici în relație va avea parte de această activitate și acțiune intensă în această lună pentru a rezolva lucrurile care țin de relațiile voastre. Ce spune Asul de monede? 8 de bâte. Comunicare. Trecem de la cuvinte la faptă. Cei singuri puteți cunoaște pe cineva, o ieșire în oraș, o întrevedere, un drum pe care îl faceți, care are ca și rezultat Asul de monede. Pentru cei care sunteți într-o relație deja de lungă durată, aceste discuții până la urma urmei vor avea un rezultat concret. Aceste indecizii ale voastre sau aceste lucruri care v-au apăsat la nivel energetic acolo familia se încheie pentru că veți avea o concluzie. Foarte mulți dintre voi s-ar putea să fie avut provocări pe partea aceasta financiară care acum se finalizează. Aveți o reușită în familie. Iar pentru cei care sunteți separați, se poate concretiza separarea voastră sau puteți alături de această persoană să aveți o discuție în această lună neprevăzută, întâmplătoare sau din senin, o surpriză, să stați de vorbă și să ajungeți voi efectiv la un deznodământ. Fie mai aveți un drum de urmat, fie este momentul să vă eliberați de vină, de gândul la persoanele din trecut, pentru că o aveți pe Venus în casa 12-a, care spune de multe ori s-ar putea să-ți fi făcut o așteptări deșarte și realitatea să fi fost complet diferită față de cum ți-ai imaginat totul. Iar regina de monede, pajul de cupe. Unii dintre voi, cei care sunteți singuri, spre exemplu, puteți cunoaște pe cineva care s-ar putea să fie diferit față de idealul vostru de partener, poate mai mic de vârstă, sau poate să pară așa foarte jovial și glumeț și voi să fiți foarte serioși, dar aici cineva vă va face declarații, are intenții serioase cu voi, să știți cineva. A început să vă placă foarte mult, cineva se îndrăgostește de voi în secret sau poate vă spune și vă șochează. Pentru cei care sunteți în relații stabile aici cu poate ai voștri copii, ați avut provocări sau cu niște lucruri pe care voiați voi să le faceți, cu micile plăceri ale vieții, până acum nu erau posibile și în această lună să vă surprindă soțul, soția cu o călătorie, cu o idee, cu o inițiativă foarte bună pe care o are și să vă încânte acest lucru. Iar pentru cei care sunteți separați, după cum spuneam, s-ar putea ca unii dintre voi să descoperiți că persoanele la care vă gândiți voi sunt într-o relație cu altcineva și au și copii sau așteaptă un copil, iar pentru alții dintre voi să vă treziți dintr-o dată cu ei pur și simplu că vă caută și precum un copil vă declară iubirea, iar voi să fiți foarte surprinși pentru că nu vă așteptați să acționeze de așa manieră. Avem judecata. Pentru cei singuri este momentul să vă treziți, sunteți treziți la viață, sufletul vostru este chemat în înalt, sunteți retreziți la iubire, la poate adevărata iubire. Veți vedea schimbări. Uite, 20 octombrie poate fi o dată importantă pentru voi aici, dar nu ne axăm doar pe această idee. Sunteți chemați la apel, sunteți treziți la viață și veți avea parte de o surpriză care vă va șoca. Nici nu credeam că așa ceva mai este posibil. Pentru cei care sunteți în relațiile deja formate și stabile sau de căsătorie, o reușită, o împăcare, o revenire a cuiva drag,
voi și partenerul vostru ajungeți la concluzia că vă certați degeaba, că vă pierdeți timpul în discuții inutile, când de fapt voi sunteți bine împreună, vă împăcați cu ai voștri copii, vă împăcați cu un frate, cu o soră mai mică, treburi de genul acesta. Faceți o călătorie pe care o doriți de foarte mult timp, iar pentru cei care sunteți separați, foarte mari șanse să vă întâlniți față în față cu persoanele la care vă gândiți voi aici, din senin, așa de pe o zi pe alta. Iar pentru alții dintre voi sunteți treziți la realitate, să vedeți că mai aveți o șansă, că aveți o viață înainte și că vă puteți organiza viața diferit față de cum v-ați așteptat, imaginat voi până acum, pentru că aveți în față iubire, bucurie, înțelepciune și schimbare. Mai bună carte pentru voi la relații. Aveți și două. Avem dragonul și pisica neagră. Putere și înțelepciune și norocul tău se va schimba în curând. Pentru toată lumea. Este o lună în care să fiți înțelepți și veți fi. Cu Mercur în casa întâi și cu eclipsa de soare în casa întâi, da, veți avea claritate, o viziune foarte clară despre ce aveți de făcut de acum înainte. Putere și înțelepciune să aveți, curaj și foarte multă disciplină, foarte multă practicalitate. Este o lună în care discernământul vostru va trebui utilizat, folosit, cum vreți voi să-i spuneți, la cote maxime. În zona de plan financiar, 2 de monede, pajul de cupe și cavalerul de monede. Știți voi acea idee, acea șansă pe care o așteptați din totdeauna? Va fi aici pentru voi. Veți avea o alegere foarte importantă de făcut, dacă să mergeți pe calea sufletului sau să fiți foarte practici. Să luați o decizie pragmatică sau să faceți ceea ce v-ați dori voi din totdeauna. Să faceți ceva ce vă face mai mare plăcere, ce vă încântă sufletul. Foarte interesant pentru că se activează, după cum spuneam, casa 2-8 din astrologie, unde aveți Scorpionul și Taurul. 2 de monede. La ce vă gândiți voi aici? Ce analizați? 6 de cupe. Unii dintre voi analizați o ofertă anterioară de muncă sau posibilitatea de a lucra într-un domeniu care v-a făcut vouă foarte mare plăcere sau aici pot fi niște talente ascunse cu Marte în Scorpion acolo, ceva ce vă doriți voi, ce știți că puteți face și acum este ocazia perfectă să o faceți. Aveți un talent cu care v-ați născut. Acesta este cel care vă deschide cheia către succes. Pentru alții dintre voi veți avea de cântărit fie un nou drum, fie aici la locul meu actual de muncă, cer o mărire de salariu, port o discuție, negociez, renegociez. Avem Regina de Spade. Aceștia sunteți voi cu energia din casa întâi. Și această energie spune, dacă tu acum iei această hotărâre, vei culmina, vei ajunge la desăvârșire. Alții vor avea nevoie de tine, vei fi o autoritate în domeniu, vei ști ce ai de făcut, vei putea influența, alții se vor baza pe tine, alții vor avea nevoie de tine. În această zonă financiară, în această direcție importantă din viața voastră. Voi aici aveți un rol foarte important de jucat în viitor, să știți, atât pentru voi cât și pentru ceilalți. Și cavalerul de monede, puterea. Puterea și curajul să începeți ceva nou. Puterea și curajul să vă cereți dreptul. Pentru unii dintre voi, puterea și curajul să divorțați, să știți că este aici la nivel financiar, pentru că poate unii dintre voi nu aveți curaj, întrucât depindeți de banii partenerului. Pentru că avem eclipsa parțială de lună din casa 8-a care vorbește despre banii partenerului și este o lună plină, adică final, veți avea cum, dacă doriți să divorțați, să vă descurcați și financiar de acum înainte. Iar la nivel de plan emoțional, avem spânzuratul, care v-a apărut aici, 10 de cupe. Ce v-a blocat anterior în casa 12-a, acum Venus, intrând în Fecioară acolo pentru voi, vă eliberează de blocaje, vină, regret, frustrare, nedreptate, pentru ca voi să atingeți desăvârșirea. De îndată ce Pluto
reia mersul direct în casa voastră, a patra, pe 10-a, se reevaluează conceptul de familie, ideea de relație, trecutul vostru, iertarea și merg mai departe. Pentru alții dintre voi eliberați o karmă foarte puternică cu Saturn. Saturn este în pești. Peștii sunt de drept arhetipul casei a 12-a, ceva ce ați preluat din familia voastră se închide acum. Vă eliberați de o karmă de neam foarte puternică. 10 de bâte are magicianul. Vă eliberați de o karmă de neam foarte puternică. 4 de spade. Și vă veți liniști. Veți avea răgaz în această lună să vedeți așa cum nu ați făcut-o anterior și veți avea șansa în această lună să vedeți cum nu ați văzut anterior niște lucruri formidabile. Cum să reușiți, cum să aveți succes, cum să vă eliberați și cum să vă vindecați. Alții dintre voi, atenție că faceți prea multe la nivel de sănătate sau vă obosiți prea tare și aveți nevoie de mai multă odihnă și de somn. Iar 10 de cupe are 8 de monede. Reușită. Vă veți croi un nou drum în viață care vă aduce vouă abundența și împlinirea sufletului. Talismanele. Să vedem. Amintiri. Niște amintiri vechi vor ieși la suprafață care vă activează iubirea, plăcerea de a trăi, dragostea. Declarații de iubire sunt aici. Aveți un nou început, berbecul, nodul nord din berbec pe care voi îl aveți în casa a 7-a, vă aduce în viața voastră fie iubirea vieții voastre, fie un nou partener, fie un nou început alături de cel pe care îl aveți deja sau de care v-ați separat, mai corect spus. Post scriptum, te iubesc. Poate fi un suflet pereche din altă viață care acum intră din nou în viața voastră pentru a vă trezi la realitate, pentru a vă arăta de fapt ce înseamnă iubirea cu adevărat. Un suflet pereche cu care poate ajungeți să lucrați sau pe care poate l-ați cunoscut, regina de spade, în online sau la locul de muncă, dar cineva care vă vede și vă respectă. Ești absolut apetisant, minunat, fabulos. You are so gorgeous. Cineva care se îndrăgostește de voi, s-a îndrăgostit. Dacă sunteți în relații stabile, acestea se echilibrează. Dacă sunteți singuri, va fi o lună cu intensitate, cu sexualitate, cu multă pasiune. Iar dacă sunteți separați, posibilitatea de revenire există aici. O călătorie, un drum, o întrevedere cu cineva, o idilă, o romanță începe, abundența. Amintiți-vă, axa 2-8 sunt momente cheie prin care voi acum puneți bazele imperiului vostru. Rinichi, atenție la dureri de spate sau Venus în casa 12-a care vă spune acum, prin arhetipul medicinei, prin fecioară, că este momentul să eliminați tristețea din viața voastră pentru că vă îmbolnăvește. Iată, avem o bonetă medicală sau poate unii dintre voi aveți nevoie să vă faceți niște analize, veți avea un mare succes, o mare reușită, poate chiar o vizită în Paris. Soarele, iese soarele și pentru voi. Veți rezolva cu succes și foarte ușor o provocare sau veți rezolva ceva ce vă doriți de foarte mult timp. O sticluță de parfum, cineva vă vede absolut uluitori, pasiune multă, un cal. Vă arată direcția. Voi străluciți și alții se vor lua după voi sau voi vă veți găsi acum drumul în această lună. Drumul către parteneriatul mult dorit. Sau partenerii voștri vă duc într-un concediu, vă fac o surpriză. Poate fi o lună ușor dramatică, după cum spuneam, Marte în Scorpion poate să ofere așa ușor tensiune, dar pentru a vindeca copilul interior, pentru a vă testa vouă credința și intuiția, pentru ca voi să vă urmați credința și intuiția. Absolviți ceva. Vedeți, din copilărie încheiați o karmă. Pentru alții dintre voi, copiii voștri au o reușită. Dacă vă îngrijorați și erați cu ochii pe ei, copiii voștri au o reușită.
Vă puteți liniști. Aici avem împărăteasa. Este arhetipul care poate tot. O nouă șansă, un nou drum, o nouă iubire. Vedeți? Cineva vă corespunde, cineva simte cum simțiți și voi. Voi sunteți cu ochii pe cineva, cineva pe voi, sau poate voi vă uitați la cineva și altcineva la voi și atunci trebuie circuitul acesta aliniat. Din nou te iubesc. Să spunem că nu ați ajuns în punctul în care să vă iubiți încă dacă sunteți singuri, dar cineva simte ceea ce simțiți și voi, adică este rezonanță, este reciprocitate, vă potriviți. Pentru cei care sunteți în relații stabile, uite că voi în acest interval de timp, în această lună, veți deveni mai puternici, veți vedea dovezi din partea partenerului că vă iubește. Iar cei care sunteți separați, există acum o judecată, există acum un moment care se poate activa pentru ca voi doi să vă dați seama că vă iubiți și să vă împăcați. Niște calcule pe care le veți face, foarte importante, niște măsurători și niște calcule. Din nou împărăteasa. Trenul, o călătorie pe care o faceți în această toamnă. Unii dintre voi s-ar putea să mergeți la analize sau ar fi recomandat să o faceți. Aveți o cheie, o reușită. Vedeți o schimbare de destin. Pentru alții dintre voi, schimbarea țării în care locuiți, schimbarea casei, schimbarea orașului, schimbarea locuinței. Vă veți elibera de o povară. Unii dintre voi aveți legături cu Egiptul antic. Din nou, ideea de absolvire. Ați învățat ceva, depășiți niște lucruri foarte importante din viața asta. Mesaje, comunicare foarte bună, comunicare sănătoasă cu cineva sau comunicare în legătură cu sănătatea voastră care vă bucură. Binecuvântări care vin pentru voi aici. Aveți o balanță, uite, pe voi. Lucrurile vor fi minunate pentru voi. Am auzit în minte cântecul deschide poarta soarelui să poată lumina. Ăștia sunteți voi, vi se deschid porțile, veți fi auziți. Aveți rețetele, aveți instrucțiunile, aveți experiență acum, veți ști ce să faceți. Pentru sănătatea voastră, pentru a vă merge bine, relație nouă, relație bună sau împăcare. Aici avem inițialele WW. Unii dintre voi puteți să vă înființați o entitate juridică nouă, alții dintre voi, welcome, welcome, bine ai venit, sunteți identici unul la unul. Mâna destinului intervine și vă aduce bucurie, vă umple inima de bucurie. Avem în altul preot. Veți cunoaște stabilitatea voastră în această lună, va fi construită, va fi consolidată de intuiția voastră, să nu uitați acest lucru. Și mai avem aici niște inițiale mici. A sărit J. Avem J, X, Z, A, F, K, K încă o dată, O și X încă o dată. Un fax. Rezolvați ceva ce are legătură cu un document oficial. Primiți o semnătură, primiți un accept, primiți o notificare care rezolvă ceva. Vă aduceți aminte de ceva ce era în subconștientul vostru și în sfârșit aveți ocazia acum să vă eliberați. Vedeți, pe data de 14, eclipsa de soare din casa 1 va fi susținută și de eclipsa din casa 8-a, banii celorlalți. Cineva care vă datorează bani vi restituie sau voi veți avea acum putere să faceți foarte mulți bani în viața aceasta, să aveți reușită, să creați abundență. Vă veți elibera de un prejudiciu, vă veți elibera de oameni falși din viața voastră și vă veți elibera de iluzii. Ați avut niște așteptări deșarte și a fost doar proiecția voastră acolo, o așteptare, dar complet nerealistă. Avem un jad, poate fi o nouă iubire, iar voi veți străluci, voi veți fi iubire în această lună. Cineva se îndrăgostește de voi, voi vă veți deschide așa sufletul către ceva nou. Vedeți aici o îmbrățișare, o revedere cu cineva drag. Pentru alții dintre voi, răspunsul este da, da, am reușit, da, reușiți să încheiați un caz. Alții dintre voi, atenție la, și s-au mai repetat inițialele astea,
la o zodie, cred că la Taur, dacă nu mă înșel. Atenție, cum vă țineți gențile, atenție, da, la excrocherii. Sau dacă cineva înainte s-a purtat necorespunzător cu voi, aveți acum ocazia să-l demascați sau să vi se facă dreptate, că aveți aici balanța unde era. O bucurie mai aveți aici, să știți. Veți fi bine, veți fi bucuroși. Este o lună armonioasă. Și cam atât, dragii mei, vă urez tuturor la mulți ani, vă urez tuturor să fiți bine, sănătoși, iubiți și fericiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!